Tinerețea nu ține cont de vârstă și nici pasiunea, iar dacă acea pasiune stă sub semnul rockului, cei care au prins microbul nu se vindecă niciodată. Mai mult, vor face tot ce le stă în puteri pentru a-și trăi la intensitate maximă pasiunea. Un exemplu în acest sens este un grup de gorjeni din Târgu Cărbunești. Deși au trecut de prima tinerețe, nu au renunțat la muzică. Și chiar dacă epoca trupelor de garaj a cam apus, asta nu i-a împiedicat să strângă instrumentele într-o fostă hală a unei firme și să cânte rock, la volum maxim, spre disperarea vecinilor. Școala de rock, promoția 87. La fel de energici și plini de entuziasm ca în prima zi. Dacă i-ați vedea pe stradă, suntem convinși că nu vi-ați imagina într-un garaj înconjurați de boxe și de amplificatoare. Dar rockul se trăiește la intensitate maximă, indiferent de vârstă. Nu au nume, nici nu au nevoie. Sunt un grup de prieteni pentru care muzica e scopul în sine, nu doar mijlocul prin care pot atinge faima. Povestea lor a început în anii 80, când rockul se asculta timid, ca nu cumva urechile nepotrivite să audă acordul chitării electrice. Cred că a apărut acum aproape 30 de ani, eram student și a apărut în Timișoara o manifestare, joi seara, se numea Post Meridian 7, erau mini-concerte cu trupe locale, cu tineret, studenție. Apoi viața de om mare le-a cam tăiat din aripi. Chiar dacă geaca de piele, pana de chitară și atitudinea au fost lăsate în debaraua cu amintiri, nu au fost uitate niciodată. Așa că 20 de ani mai târziu, când oportunitatea s-a arătat din nou la față, au fost scoase de la naftalină. Ideea să vă întâlniți aici în garaj? Din fericire pentru noi și din nefericire pentru societate care o duce din ce în ce mai greu, a rămas în spațiu liber. Spațiu în care am activat eu până acum ceva timp și atunci am zis, nu-i păcat să stea degeaba. I-am găsit aici, ne-am găsit, m-a bucurat foarte tare că încă se ocupă de treaba asta și imediat am aderat la trupă. Suntem în jurul unei prietenii, mai degrabă. Iar muzica nu face altceva decât să catalizeze prietenia asta. În scurt timp, hala neprietenoasă a devenit un sanctuar al rockului. Fiecare a avut cărări diferite. Noi ne-am mai întâlnit în prima tinerețe, am avut o pauză de vreo 20 de ani. 20 și de ani. Și nu erau bani. Acum unul dintre noi a făcut rost de bani. Și de-aia e posibil. E o chestie minunată. Cu adevărat minunată. Nu prea ai unde găsi ceva asemănător, mai ales într-un oraș ca al nostru. N-ai cum. Pe servici, rog, repede acasă, gândul la garaj. Să ne întâlnim la garaj. Ne întâlnim să cântăm. Li s-a alăturat Ovi, este cel mai tânăr membru al grupului, dar cum îi leagă o pasiune comună, nu a durat mult până a devenit o prezență obișnuită. De multe ori au și public, soțiile, prietenii și uneori vecinii, care ascultă muzică bună, fie că le place, fie că nu. Din păcate, facem cam mult deranj, mi-au angajamentul față de vecinii noștri că o să capitulăm ușile, o să ne insonorizăm și atunci o să fie tot ok. Un compromis necesar, deși orice împătimit al genului nu va spune în vecii vecilor că volumul e prea tare.